Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaje are tarotul pentru tine în următoarele 24 de ore, din momentul în care tu vezi această citire. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletelul tău, te invit cu drag pe aplicația de tarot Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Ok, ești într-un moment în care ai foarte multă curiozitate. 2 de bâte și curiozitatea asta are legătură cu o așteptare. Este o așteptare privind o sumă de bani, o așteptare privind un proiect. Mai văd aici o femeie de la drum lung, da? Pe care fie o inviți la tine, fie este o persoană care e apropiată de sufletul tău și cumva comunici foarte mult cu această persoană. Văd aici că totuși în acest moment te uiți foarte intens spre viitorul tău și îți faci niște planuri foarte bine puse la punct. Pentru alții văd aici o amânare, o așteptare, e ceva legat de o sumă de bani, de o femeie importantă din viața ta. Apoi avem pajul de spade. Da? Pajul ăsta de spade spune despre faptul că ești nerăbdător, ești curios, vrei să știi foarte multe lucruri, în general despre viață, despre o persoană anume, despre ceva care te interesează pe tine. Ești într-o perioadă în care vorbești mult, ești într-o perioadă în care cauți tot felul de răspunsuri. Apoi avem 5 de monede. Da? Pentru unii poate să vină și o veste care ține de zona medicală foarte curând, dar pentru alții mă pot gândi aici că poate să apară și un moment în care zici, uite, gata, abandonez cercetarea, abandonez curiozitatea aceasta. Pentru unii poate să apară aici o discuție în viitorul apropiat legată de zona medicală, de o problemă de sănătate, adică o problemă financiară sau chiar ideea de singurătate. Hai să vedem pajul de spade. Regele de cupe a ieșit, temperanța și 3 de spade. O legătură pentru unii cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Mai văd o legătură cu un săgetător. Tu aici cauți răspunsuri pentru sufletul tău. Sunt niște răspunsuri importante care, să știi că au legătură, da, și cu ideea de a te vindeca, de a te împăca. Unii e ca și cum ați căutat răspunsuri sau căutați răspunsuri, poate în legătură cu o persoană, poate în legătură cu o situație importantă. Văd că răspunsurile astea vin, dar e ca și cum nimic nu e sigur. Da? Nimic nu e sigur. Poate să fie și o veste aici pe care ai primit-o și care poate nu ți-a plăcut. Da? Uite, a ieșit 6 de cupe, deci poate e ceva legat de un copil, un suflet pereche, o persoană mai tânără. La bază, uite, avem 10 de spade, deci este clar aici că încerci să cauți tot felul de răspunsuri în legătură cu o situație care nu-ți place. Hai să vedem 5 de monede, ce zice. Avem 3 de cupe, 9 de bâte. Uite, aici poate să fie o așteptare în care ești pus. Dar ce mai văd în viitorul apropiat este că te vei teme, da? Sau poate știu eu, te vei simți obosit, poate în legătură cu o petrecere sau în legătură cu un eveniment mare. Mai văd și pe cineva căruia este foarte teamă aici. Persoană temătoare, obosită. Dar uite, este o veste bună, uite, care vine fie de la un suflet pereche, fie o veste bună legată de o persoană mai tânără din jurul tău. Petreci, da? Apare poate răspunsul ăsta. Da, uite, 2 de cupe. Apare răspunsul ăsta care te liniștește.
Pentru că văd aici o întâlnire cu o persoană dragă ție. Poate să fie o întâlnire într-un loc vechi sau într-un loc mai sărăcăcios. Dar bineînțeles că această veste, știu eu, te face să petreci. Da? Deci este o veste eliberatoare. Uite, avem împărăteasa, 8 de cupe. Deci vestea asta, știu eu, te face să dai la spate această situație complicată. Să vedem în continuare. Avem faetonul, o legătură cu zodia Rac. O victorie pe care o ai, un drum pe care îl faci în interes financiar sau poate ai de făcut niște drumuri pentru a rezolva ceva, poate legat de o mașină. Dar te văd aici împreună cu o persoană că vă puneți forțele în comun pentru a rezolva ceva important. Mai poate să însemne un succes pe care îl ai. Apoi avem aici pajul de bâte, deci o veste bună care apare. Poate pentru unii să fie vorba și despre un nou început, pentru unii poate să fie vorba și despre un nou mod de a acționa, despre o persoană nouă care apare. Poate chiar o veste bună legată de acest proiect pentru unii dintre voi. Hai să vedem faetonul. Trei de bâte, 5 de monede, justiția. Iar a apărut 5-ul ăsta de monede. Cer scuze. Este o senzație aici, nu știu, de singurătate, de abandon. E o bucurie mică, da, care apare, poate legată și de zona medicală, da, poate de o problemă de sănătate, o problemă financiară, dar fiind justiția aici, este clar vorba despre dreptate, deci se face dreptate. Hai să vedem pajul de bâte. Îndrăgostiții avem îndrăgostiții și regina de spade. O legătură cu zodii de aer, gemeni, balanță, vărsător. Văd aici o veste bună care apare și care ține de o pasiune pe care tu o ai. Unii poate mergeți să vă cumpărați ceva pentru sufletul vostru sau primiți o veste care vă eliberează. Uite, avem pajul de monede, deci poate să fie o veste bună de la o persoană mai tânără. Sau pentru unii mai pot să văd și un succes la un examen. Parcă se ia o hotărâre undeva. Este o hotărâre care, știu eu, nu ține de tine, dar decizia asta, vestea asta, știrea asta, să știi că ție ți-aduce foarte multă bucurie. Să vedem surpriza. Surpriza e asul de cupe și 4 de spade. Deci surpriza este o veste bună care ți aduce liniște. Surpriza poate avea legătură cu o veste de suflet care apare. Pentru unii poate să însemne și o emoție nouă, dar eu așa cred că este vorba despre o veste care ție ți aduce liniște, ți aduce pace. Poate să fie o veste bună pe care o primești undeva pe la amiază. O nouă persoană. Hai să vedem. Asul de cupe. Este o veste care să știi că aduce foarte mari emoții. 6 de spade. Surpriza, uite, avem 6 de spade și împărăteasa. Surpriza poate să vină, uite, de la femeia asta de la drum, de care spuneam eu. Sau surpriza poate avea legătură cu ceva care începe să funcționeze, ceva ce începe să se miște și poate are legătură cu o firmă, cu un proiect, cu o sumă de bani. Pentru unii poate să fie și o veste pozitivă legată de un copil sau legată de o persoană care are o responsabilitate. Este o veste care te va pune foarte mult pe gânduri. Să vedem 4 de spade ce spune.
Nebunul și Marele Preot, o legătură cu zodia Taur aici sau zodia Vărsător. Deci, dragilor, aici este o surpriză extraordinar de mare pe care o aveți. Pentru că discutăm despre o eliberare. Unii poate vă gândiți să deveniți părinți, alții din contra. Uite, dacă ai copii, poți să ai parte de o surpriză foarte plăcută din partea acestui copil sau poate să fie și o persoană mai tânără. Pentru unii este despre o veste bună care are legătură cu un examen sau are legătură cu o persoană cu autoritate asupra ta. Persoana aceasta are o autoritate morală asupra ta. Dar uite, avem cavalerul de bâte, asul de bâte, deci este o veste extraordinar de bună. Și e ceva care, dragilor, să știți că se mișcă extraordinar de rapid în situația aceasta. Deci se mișcă extraordinar de rapid. Zece de monede, 8 de monede. Poate are legătură cu o activitate în familie sau cu a repara ceva pentru o casă, a munci pentru casă. Este clar aici o surpriză extraordinar de bună. Și are legătură cu ideea de odihnă, de pauză, de liniște. Hai să vedem ce zice și acest tarot. E un tarot mai special, drag mie. Să vedem ce spune el în legătură cu surpriza asta. E o surpriză frumoasă. Un bărbat aici care, știu eu, pune capăt la ceva. Poate să însemne și o hotărâre importantă legată de acest om, însă ce văd eu aici? Văd o întâlnire. Da? Poate pentru unii este vorba și despre un copil, despre o persoană dragă. Poate e ca un fel de resetare în cuplu, pentru unii este despre a cunoaște o persoană care trece sau care a trecut printr-un moment complicat, printr-un moment dificil. Poate este o surpriză plăcută, dar are legătură cu partea duală. Uite, o întâlnire. Poate o vizită, da? Cineva care îți vine în vizită, dar totuși văd aici o adunare, da? Văd un cuplu și încă o persoană. Și cineva care ți este alături într-un moment bun. E un noroc mare aici, să știi, care ține și de casa ta. Hai să vedem ce zice tarotul meu în legătură cu surpriza. Avem bani puțini și supărare, boală, scrisoare. Deci aici parcă ești puțin supărat sau supărat în legătură fie cu o problemă de sănătate, fie cu o problemă financiară sau o problemă de suflet. Și în acest sens, uite, vine o veste. Vestea asta vine pentru tine și înseamnă un noroc neașteptat și că vei reuși ce gândești. Da? Uite, avem tranziție, schimbare. Din nou, noroc și mesajul tranziție, schimbare. Și cu vestea asta în legătură cu ce e? Cunoștințe noi. Uite, din nou, ideea de dualitate, da? Poate cunoști o nouă persoană care te ajută foarte mult. Poate să fie o femeie nouă pe care o cunoști, da? Pentru Doamne, uite, vă împrieteniți cu o femeie bună, da? Și sunteți prietene și vă dați sfaturi și vă înțelegeți bine. Poate să fie și asta, da? Cunoașteți o persoană nouă.
drum lung și piedici. Deci poate are legătură cu cineva de la drum lung care are niște piedici în acest moment sau care are o problemă. Noutăți plăcute, proces și judecată și veste onorabilă. Este o hotărâre care se ia undeva și care e bună pentru tine. Uite, ceva se finalizează aici legat de o casă sau ceva se schimbă în casa ta, în familia ta. Dar este clar o veste care ție ți-aduce pacea, ți-aduce liniștea. Să vedem ce zice oracolul ăsta. Are legătură cu ceva ce presupune să-ți protejezi viitorul. E cineva care își protejează din nou, uite, familia, casa, urmașii. A sublima ego-ul. Eu cred că e vorba de o protecție mare pe care cineva ți-o oferă și asta o să te surprindă pe tine foarte mult. Pregătește aici ceva. Sau cineva care îți pregătește un anumit lucru. O persoană care e pierdută în spațiu și care are nevoie de direcție. Deci, dacă tu te simți așa pierdut în spațiu, să știi că aici cu siguranță vine un semn care nu ține de tine, în primul rând, este a accepta ceva radical, da? Și care zic eu că te ghidează. Hai să vedem despre ce e vorba. Avem suflet pereche, comunicare, mesaje, apeluri telefonice, o relație deschisă, fără angajamente și o nouă iubire sau o persoană necunoscută. Poate să fie cineva nou, așa cum am zis, care apare în viața ta, dar poate pentru unii să fie vorba și despre o nouă etapă a relației. Uite, surpriza are legătură, uite, cu un copil sau cu ideea de copil, proiect nou, ți-am zis că ceva nou, un proiect nou, un copil, o persoană mai tânără, o persoană imatură, sinceră, iubitoare, poate naivă, știu eu. Și avem o întâlnire și romantism. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.